Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Te poți gândi la o situație anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaj. Ok, a început citirea. Pentru tine avem două cărți de noi începuturi până acum. La bază avem un rege de monede, regele de monede, 8 de monede, regina de cupe. O legătură pentru unii cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Adică și cum se lucrează aici într-un parteneriat, da? Se lucrează aici împreună cu cineva anume. De asemenea, ce mai văd e faptul că ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult și asupra detaliilor, dar și asupra finanțelor. Uite, văd aici un bărbat care ar putea avea un rol important în viața ta, fie prin a te ghida, fie persoana aceasta are o decizie importantă în mână, dar în multe cazuri văd aici și o hotărâre importantă pe care e nevoie să o luați în legătură cu munca sau poate chiar în legătură cu partea aceasta de sănătate. Pentru tine avem pajul de monede și asul de spade. Nu știu, parcă vrei să încerci ceva nou, un fel de mâncare nou. Vrei să studiezi ceva nou. Pentru unii văd aici că e ca o nouă etapă care se desfășoară în viața voastră. Nu este ceva de la zero, da? E ca și cum, nu știu, vrei să maturizezi un proiect sau o relație poate să treacă la alt nivel. Mai văd aici pe cineva care e dornic să te studieze, e dornic să știe mai multe lucruri despre tine, cineva care e dornic să știe mai multe lucruri despre sufletul tău. Și ce mi se mai pare interesant, da? Poate aici să fie vorba și despre o hotărâre importantă pe care ai luat-o. Și hotărârea asta, uite, poate avea legătură cu tine, poate avea legătură cu o relație, poate chiar cu o persoană mai tânără din viața ta. Hai să vedem. Pajul de monede. 9 de spade, 3 de bâte. Da? În plan personal. Aici, ce văd eu, uite, e cineva care se stresează în legătură cu un drum, cineva își face tot felul de gânduri în legătură cu o primă bucurie, o primă victorie. Unii parcă așteptați un răspuns de undeva anume și acesta poate să vină și să fie pozitiv. Îndrăgostiții, da? O legătură cu zodia Gemeni. Aici, tot pentru tine, uite, e ca și cum ai de luat o hotărâre importantă între minte și inimă. Și avem așa, 5-ul de bâte, Marea Preoteasă pentru tine. Pot fi, uite, niște secrete pe care le afli. Uite, niște secrete care țin fie de partener, fie sunt secrete care țin de o persoană suspusă. În unele cazuri, e ca și cum ești pregătit sau pregătită să afli ceva. Și atunci văd aici că te apuci să studiezi, te apuci să analizezi. Dar în unele cazuri e ca și cum spuneți, domnule, parcă trece timpul, trebuie să iau și o hotărâre în legătură cu viața mea personală. Pentru casa ta avem regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Unii poate aveți o legătură cu o femeie foarte energică, foarte sigură pe ea, poate să fie o persoană din familie care mereu întreține atmosfera, dar în alte cazuri văd aici și foarte multă speranță pe care tu o ai pentru casa ta, pentru familia ta. În alte cazuri mai văd aici și energia unei rivale, adică o femeie pe care fie nu o suportați, fie ea nu vă suportă, ceva aici este. Ia să vedem noi, ce-i cu regina asta de bâte pentru casa ta. Și avem steaua și regina de spade. O legătură și cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici poate să fie și o discuție bună cu o femeie. Da? E o discuție în care, nu știu, se află un adevăr sau e o discuție în care începi să vezi lucrurile mai clar. E ca și cum pui la cale ceva. Uite.
6 de spade. Uite, planifici cu cineva o întâlnire. Sau poate aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Pentru unii e ca și cum sperați aici foarte mult să plecați undeva, să vă mutați. În curând, nebunul. În curând aici o persoană care e foarte ambițioasă, e o persoană așa mai nonconformistă din fire, posibil să fie vorba despre o schimbare foarte puternică de perspectivă, e ca și cum cineva deodată reacționează într-un mod nebunesc. Pentru alții poate să fie vorba și despre o noutate care apare. Da? Tot nebunul ăsta poate să semnifice, bineînțeles, și un nou început, o propunere, poate, uite, pe care o primești de la cineva, dar și o reacție neașteptată. Și aici avem așa, 10 de monede, 8 de monede în curând. Poate să fie și o surpriză mare legată de muncă sau o surpriză mare legată de ideea de familie, de casă. Dar uite, aici e cineva care are o obsesie, da? Cineva care reacționează poate într-un mod dur. Da, în curând. Pentru unii poate să fie, nu știu, un mesaj pe care îl primiți, o invitație, uite, pentru că e ceva legat și de dragoste. În unele cazuri poate să fie, nu știu, un proiect vechi pe care tu l-aveai în cap și acum se concretizează, acum primești o veste din acest punct de vedere. În alte cazuri, mai văd aici și o reacție dură a cuiva. Uite, avem 8 de spade și moartea, deci cineva cumva vrea să pună capăt unei obsesii, cineva vrea să pună capăt unei situații. În viitor, moartea, o conexiune cu un scorpion. În viitor văd aici o transformare profundă, dar și un moment în care parcă te eliberezi de ceva foarte complicat. Hai să vedem în viitor. Pajul de bâte, împăratul, 2 de monede. În viitor. Aici e ca și cum ai pe cineva care are un rol important în viața ta. Fie e vorba de un șef, fie e vorba de un părinte, fie e vorba de partener și omul ăsta parcă acționează așa cam imatur și îi place așa viața, îi place să trăiască și e posibil, da, să fie ca o ultimă negociere sau ca o ultimă discuție. Avem judecata în viitor. Da? Deci, uite, cineva care îți dă o veste pe care o aștepți de mult timp, poate să fie și o hotărâre care se ia, fie la locul de muncă, fie într-un cerc de prieteni. Ia să vedem ce nu știi tu. 3 de bâte. Cineva e pe punctul de a pleca, da? Cineva așteaptă startul, cineva așteaptă ok-ul ca să plece. Ce nu știi tu de asemenea, văd aici o primă realizare, o primă victorie. Poate să fie vorba, uite, ce nu știi tu, și despre o regele de spade, 6 de monede. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cineva aici se pregătește să negocieze cu tine, cineva se pregătește să se apropie mai mult de tine, cineva își dorește să poate să-ți ofere ceva. Uite, avem nebunul și împărăteasa. Hopa! O legătură cu zodia Taur. Aici, ce nu știi tu, nu știu, parcă e cineva care se pregătește să-ți aducă un pachet, un coleg, cineva se pregătește să-ți facă un cadou, poate chiar să-ți facă o propunere din punct de vedere financiar. Asta văd eu aici, doar că e ceva non-conformist, e ceva nou, e ceva diferit. Cineva are niște regrete și e ca și cum vrea să-și răscumpere greșeala. Hai să vedem, ce nu știi tu? Mai vreau mesaje. Hopa! Avem moartea, relația și speranța. Deci cineva aici poate nu acceptă un refuz. Pentru cineva poate nu e
gata, un sfârșit. Mă rog, nu gata, nu acceptă acest sfârșit. Că e cineva care pur și simplu nu acceptă. Ce nu știi tu? Uite, e o întâlnire care a avut loc sau care are loc cu dorință, da, și cu ghinion. Deci, poate cineva care își dorește foarte mult un anumit lucru, doar că e ca și cum nu i-a ieșit sau nu iese. Poate să fie vorba despre acest personaj care e gata să plece, e gata să-și rezolve ceva. Da? Uite, poate să fie cineva care are probleme cu legea sau o persoană care este foarte prost organizată. Pe neașteptate, asul de cupe, pe neașteptate o veste bună, o vorbă dulce pe care cineva ți-o oferă și tot pe neașteptate, cu asul ăsta de cupe, poate să fie vorba despre un nou început sau o nouă persoană. Regele de bâte, puterea, o legătură cu zodia leu. Mai avem zodia berbec, săgetător. Deci poate pe neașteptate acest rege, acest personaj, fie se simte foarte atras de tine, fie persoana aceasta are niște provocări aici, are niște probleme și vrea să dați la pace. Deci e cineva care vine cu dreptatea în mână, cineva care vine cu un adevăr, cineva care vine cu o propunere către tine. Hai să vedem despre ce este vorba. Da? Deci e ca și cum e un om aici care vrea să dați la pace. Avem o bucurie neașteptată și pierdere. Poate omul ăsta, nu știu, e hotărât, poate chiar să finalizați ceva într-un mod amiabil. Avem constanță și furie. Poate e un personaj aici mai nervos, din fire, care vrea cumva să faceți pace, vrea cumva să clarifice ceva anume. Și asta, uite, se poate întâmpla fie la o zi sfântă, la o zi mare, fie într-o după-amiază. Nu știu, e cineva aici care are niște probleme chiar legate de ideea de încredere în sine. Și ce o să te mire? Steaua, da? Steaua, o persoană aici foarte dezvoltă, o persoană care își dorește ceva. Ce o să te mire? Uite că dai la pace cu cineva, apare acea lumină de la capătul tunelului, apare acea speranță în relație. Dar pentru alții poate să fie vorba și despre un adevăr în general. Hai să vedem ce o să te mire. Ce o să te mire? Cavalerul de bâte, turnul. Aici e cineva care reacționează așa într-un mod dur sau cineva care vrea totul pe repede înainte, cineva care își dorește foarte mult să acționeze într-un anumit mod. Avem așa, 2 de bâte, 4 de bâte. Deci e ceva legat și de o petrecere, un eveniment. Nouă de bâte. Ce o să te mire? O persoană, nu știu, poate să fie poate să fie și o persoană ușor ciudoasă, dar și o persoană ușor obosită. Cineva care poate deodată așa reacționează într-un mod mai dur. Dar pentru alții văd și un succes și o bucurie care apare atunci când vă așteptați mai puțin. Avem drumul și gânditorul. Surpriza, uite, are legătură cu cineva care îți propune un drum, o călătorie. Și avem și niște minciuni. Hopa!
Avem minciună, hoțul, cadoul și văduva. Deci, poate, nu știu, are legătură și cu un secret pe care îl afli, în legătură cu cineva. Și avem așa, bărbatul și supărarea. Poate să fie, uite, și că acest om îți poate face niște declarații, îți poate spune un adevăr, dar aici simt eu că are legătură și cu aventura cuiva sau are legătură și cu un mod ciudat a cuiva de acționat, adică și cum se află un adevăr. Oh, avem așa, în fața ta pierdere, pagubă, avem inițiala X, o persoană nouă, deci e ca și cum se pierde ceva, apare altceva. Pentru că, repet, cu nebunul și cu moartea aici e clar vorba de o resetare, e ca și cum vezi o altă realitate. Avem elementul pământ, o persoană plăcută, deci o persoană nouă pe care o cunoști. Avem așa, culoarea albastru cu mesajul conversație și o discuție frumoasă pe care o ai cu persoana asta. Avem anotimpul de toamnă cu mesajul femeie în vârstă, lumină, non-culoarea alb. Da? Lumină, non-culoarea alb. Iar apoi avem să nu disperi, copil. Uite, e o discuție aici plăcută pe care o ai cu o femeie matură, e o femeie asumată, da? Și e posibil să ți se spună niște lucruri foarte interesante, doar că ți se cere să nu disperi. Da? Poate e ceva legat și de un copil, poate e ceva legat și de o persoană nouă. Avem o bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia Vărsător, zodia Pești. Iar apoi avem luna iunie, cineva dorește să te revadă. Poate să fie, uite, și o vestă pe care o primești de la drum lung. Poate să fie și asta. Și e ceva, repet, legat și de o femeie și de niște dezvăluiri. Dar eu văd clar aici că are legătură și cu o persoană nouă, da? Care se arată la orizont. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.